ajung și noi la Dunăre, unchiule. Bă, ce frumos e. Păi, te-am adus și pe tine la Dunăre, că măta și cu tactul nu-i stare ca să te aducă, dar hai lasă asta, nu mai stau să-mi bag capul. Vezi că eu până cobor jos aici, te duci la scuter, iei lanseta, mămăliga și vermișorii, da? Și dacă vrei să dai și tu la undiță, te duci frumos să-ți iei undița aia de 3 metri și te bagi în colța aceea lângă piatra asta și dai și tu. Dar până atunci, hai, fu și adule, da? Dar sper că le-ai luat de acasă. Da, unchiule, acum mă duc. Bă, frate, dar n-am luat nici undiță, nici mămăligă, nimic n-am luat. Ei, lasă, iau și un băs, cred că nu-ți dă seama. Hai mă, nepoate, mai ai mă mult, unde te-ai dus mă? Hai odată să ne instalăm și să dăm și noi la pește ca toți oamenii. Unde te-ai dus mă, nepoate? Am găsit lemnul ăsta, ce doamne iartă-mă o fi. Hai că mă duc, că mă cheamă unchiul. Stai, unchiule, că vine acum, că le-am găsit greu. Ce naibii? Unde mă lanseta aia mea de acasă, mă, aia roșie? Ce mă cu bățul la mână la tine? Să nu zici că ai uitat să iei lansetele de acasă, râmele și mămăliga. Că te-am zăpăcit. Unchiule, lasă, pui o ață pe bățul ăsta sau ce doamne iartă-mă o fi și dai la pește. Se zice vorba, nemulțumitului îi se ia darul. M-a pus naibii să iau nepotul cu mine la Dunăre la pescuit. În fine, poți să arunci bățul ăla și hai să mergem acasă. Hai, dă-l măsa de pește.